Mi-a purtat și arată foarte bine. Și și Andrei am lăsat una dintre ținute să o poarte. Foarte frumos. Da. Crezi numai ținute de zi sau și de seară? Și de seară. Ceva ce mă definește pe mine. Adică acum chiar mă gândesc să facem și rochii de mireasă. Nu știu, dar n-am avut timp. Apoi a intervenit faza cu intervenția și n-am mai putut să merg la atelier. Da, mai colaborez și cu o firmă de construcții și mă ocup de marketing. N-am mai apucat nimic. De când am venit din emisiune, sunt plop și plop în aer. Deci așa sunt. La propriu. Lei pe rând. Da. Și da, chiar vreau să... aici chiar, dacă îmi dai voie să vorbesc despre un subiect legat de mama mea, pe care eu l-am abordat în emisiune, s-a exagerat foarte mult și sunt foarte mult blamată. Niciodată nu am spus că este nevoie de o strângere de fonduri pentru mama mea. Hai să luăm de la început și spune de la început subiectul, pentru că sunt persoane care nu au, poate nu s-au uitat la emisiune. Da, am vorbit de mama mea, cum a rămas oarbă și... cumva, de ce nu doream eu să abordez unele subiecte în emisiune care eu le consideram destul de sensibile pentru ai mei. Și dacă ajung la urechile ei, știam că o să doară foarte mult și nu mai era nevoie de un plus de suferință la ceea ce avea ea. Da, mama, nu știu, trebuie să spun și povestea în sine. Da, aș vrea să spui și povestea, pentru că dacă nu ai spus-o în emisiune, aici ai toată libertatea. Da. Sau... mama mea a rămas oarbă la 14 ani din cauza unui abces la măsea, s-a transferat pe creier, s-au intervenit 4 operații la nivelul creierului, dar nu s-a putut face nimic, la 4-a operație a eșuat, 3 au fost ok, iar la 4-a medicii au considerat că a mai rămas ceva infecție și se scoată. Și la intervenție au atins nervii optici și a rămas oarbă. S-a căsătorit cu tata undeva la 27 de ani, la 28 m-a făcut pe mine și pe parcurs am încercat să o ajutăm așa cum am putut noi. Iar acum vreo 15 ani am încercat să cunoaștem un medic, chiar s-a intervenit la o emisiune pentru că atunci era mai greu cu informațiile și nu se putea pleca din țară așa ușor. Și se spunea că ar fi undeva câteva șanse, foarte puține, la un medic din Detroit pentru suma de 85 de dolari, echivalentul la vreo 300 și ceva de mii de dolari în ziua de astăzi. Și era o sumă exorbitantă la momentul respectiv. Îți trebuia 85 de mii de dolari? Da. Atunci, ca să o poți salva. Exact. Sau cel puțin să încerci această intervenție chirurgicală. Nu era o siguranță. Și atunci, probabil și atunci, cred că se făcea ceva dacă era 100% cu succes operația. Pentru că își dorea și tata să-și, nu știu, ca mama să-și vadă copilul și soțul. Și nu s-a putut. Și într-o zi am mai abordat acest subiect în emisiune și s-a înțeles greșit acasă că... cum că eu mi-am dorit, nu știu, să se facă o strângere sau ceva de genul. Eu n-am spus chestia asta, am zis că îmi doresc să cunosc un medic care a mai făcut această intervenție și să știu sigur că 100% mama la vârsta ei va mai putea, nu știu, să-și sau recupereze. Va putea exact. Să te va dă pe tine, pentru că nu te-a văzut niciodată. Da, chiar eu trebuia să mă căsătoresc acum 2 ani și zicea mama, Doamne, așa mă rog, măcar să-mi văd fata mireasă. Și apoi să mor. Zicea mama, asta e singura dorință. Și chiar fostul meu logodnic zicea, poate să faci o minune și chiar la TV de mama ta, chiar în ziua anunții. Da, nu vreau să se înțeleagă greșit. Nu suntem niște oameni foarte bogați, suntem oameni decenți. Și sigur, cred că dacă era o posibilitate, toată familia mea se aduna și toți prietenii mei se adunau și se făcea posibilă această intervenție. Eu aveam nevoie doar de un medic care îmi putea oferi siguranța că se va putea reveni, nu știu, să-și revină mama. Iar ulterior am contactat un medic și mi-a spus, pentru că la vârsta ei deja jumătate din creier este mort. Și nu se mai... sunt foarte... 1,0. Șansele sunt foarte mici. Foarte mici. Ce vârstă are mama ta? Mama mea are 56, da, 56 de ani. Mulți înainte. Mulțumesc. Este atât de tânără la 56 de ani, da. Să nu poți să vezi și să nu ai nici măcar șansa să
ca într-o bună zi să deschizi ochii și să-ți vezi fata. E da, cumplit. Cred că nu m-a este și de apreciat și tatăl tău că s-a căsătorit cu o femeie da. care nu vedea. Da. Tatăl meu a fost un fel de jador. Serios? Da, multe femei a avut. Mi-a povestit mătușa că tata a fost foarte așa, niciodată nu mi-a zis. Mai crai așa? A fost foarte mare crai. Îmi povestea mătușa mea că pe când ceilalți nu aveau nici măcar trabant, tata avea Opel și venea și avea femei peste tot. Tata, nu, îmi cer scuze, a fost vacabon, nu. Și s-a comențit, a zis, Doamne, cred că trebuie să plătesc cumva greșelile mele pe care le-am făcut în tinereții. Și mama mea era prietenă cu actuala mătușa mea și venise din America pe atunci, avea 34 de ani. A văzut-o pe mama și s-a îndrăgostit pe loc și atunci eu mi-o doresc pe femeia asta. Și n-au fost de acord nici părinții mamei mele, pentru că, na, știau că e vagabond, uite-te, se uită el, nu cred că îi trebuie o oarbă. Și părinții tatălui meu, nu trebuie ce-ți trebuie o oarbă. Și tata, pe atunci, mama mea locuia în Moldova și a mers pe jos o zi întreagă din Botoșan până în Moldova ca să poată să se ducă să o ia pe mama. Da, a fost o dragoste frumoasă și uite că dăinuiește. Clar, au fost probleme. Normal, ca în orice căsătorie, da. Căsătorie, dar sunt împreună și da. Sunt fericiți. Da. Vezi că există bariere, dar dacă poți să le treci, este foarte important și ești fericit și faci orice pentru omul de lângă tine. Da. Îmi pare rău de situația mamei tale. Este cumplit să nu vezi. Da, pe lângă asta am mai avut și mama acum. Și oamenii trebuie să înțeleagă că toți cei care merg în emisiuni și participă la show-uri, indiferent de cum ar fi, de supraviețuire sau de iubire, au fiecare om are povestea lui. Da. Și nu trebuie judecat sau blamat, din contră. Pe mine m-a impresionat foarte mult povestea ta. Chiar dacă am să încerc personal să caut printre cunoștințele mele medicale, pentru că am destul de multe cunoștințe medicale și poate cine știe, există o șansă și pentru mama ta. Doamne, deja am ajuns la, nu știu, culmea răbdării, nu știu, parcă nu mai, așa am fost foarte dezamăgită de subiectul ăsta, pentru că, deși oamenii nu știu, eu chiar am încercat și în Londra, pentru că am lucrat acolo 8 ani de zile și am lucrat în cadrul medical, în cadrul spitalului, îmi cer scuze, și am încercat să abordez unii medici și să mă interesez. A fost greu. Toți mi-au promis și când ajungeau în fața faptului împlinit, nu mai... Da, este și o procedură da. Complicată. Și nimeni nu se cred bagă, că da. Sunt foarte multe persoane care să facă o astfel de intervenție. Dar speranța moare ultima, cum vorbeam puțin mai devreme, că niciodată să nu spui niciodată, există o soluție și chiar poate prin emisiunea aceasta și prin faptul că oamenii se uită, dacă dumneavoastră cei de acasă cunoașteți pe cineva, un medic foarte bun sau pe cineva care ar putea să ne ajute în cazul acesta, eu chiar aș dori, pentru că este foarte important pentru un om să vadă. Da, este. Cum era? Adică, cum este mama ta? Cum mama este... vorbește cu tine? Cum mergeți da. Împreună? Da. Vede prin ochii tăi totul? Da, să știți. Chiar mă emoționez în timpul când vorbesc despre asta. Niciodată nu am arătat în fața ei că plâng, că mă doare. De multe ori mergeam și mă pipăia să mă atingea. Să vadă cu ce m-am îmbrăcat sau... În ce scuze? Sau să vadă cum sunt sau mă mai lovea tata când era mai mică și se punea și mă atingea și mai primea câte o palmă din greșeală, eu fiind mică, peste față sau așa mai departe, se lovea și mă atingea mereu să vadă cum stă fusta, cum stă rochea, cum stau pantalonii sau așa mai departe. Și mă duceam în cameră și plângeam. Sau mergeam la erau ședințe cu părinții. Mama nu se putea duce. Venea tatăl tău? Nu. A fost mai complicată povestea noastră. Și am suferit foarte mult când eram mică. De ce era mai complicată? Tatăl tău nu era lângă tine?
Da, probabil de asta am și m-am deschis așa mult în fața bărbaților și am suferit. Pentru că a fost mai greu din cauza religiei. Am fost percepută puțin mai diferit, în sensul că eu nu aveam voie să port pantaloni și primeam bătăi dacă nu purtam pantaloni. Era nevoie la școală pentru că purtam la educație fizică sau așa mai departe. Și... Dar ce religie ești pentru oamenii de acasă, da, să le aducem aminte? Bisericile diferă. Și au regulile lor, au știm. Au regulile lor, exact. Și biserica din care proveneau ei era foarte strictă, foarte, foarte strictă. Iar eu eram un copil. Ajungeam la adolescență. Mi se creșteau și mie anumite forme. Vreau să vorbesc mai deschis. Nu aveam cu cine. Nu aveam cu cine. Și crescând, îmi doream să cunosc un bărbat. Uite, ne ajută pe amândouă cu șervețele. Mulțumim. Mersi. Mulțumim, și... Larisa. Îmi doream să cunosc. Nu aveam cu cine vorbi chestiile astea, pentru că eu, în loc de un sfat, primeam o palmă. Și la un moment dat am decis să plec de acasă și mi-am... La ce vârstă? La 16 ani am plecat, la 14 ani am plecat și am făcut liceu la oraș. Și la 16 ani am plecat în Londra, n-am mai rezistat și am plecat. E în premieră, n-am vorbit nici cu mădă, nu știu dacă am vorbit multe lucruri, dar așa a fost situația și da. Ți-am spus de la început că o să fie așa, nu o să spui tot, o să fie ca la biserică, da? Da, și am fost percepută un pic mai și eu când vedeam un băiat simțeam nevoie de dragoste de tată, de dragostea unui bărbat și nu avea cine să-mi ofere și... Poate aici este și problema ta. Da, și m-am deschis prea mult, adică mi-a trebuit palmă după palmă. Dar atât de violent era tatăl tău? Foarte, chiar am pe corp semne și chiar râdeam cu mădă și am zis de mine nimeni nu poate truca pozele că am semne pe corp. Dar ce semne ai? Nu se vede am nimic. Am pe spate, sunt multe, nu vreau să vorbesc, nu vreau să-mi denigrez pentru că iubesc așa cum sunt eu iubesc foarte mult și cred că dacă le s-ar întâmpla ceva rău, cred că fiind și singurul copil m-ar afecta foarte. Da, n-ai avut nici norocul de a avea un frate, o soră, da. Și am fost care... trădată de prieteni, de logonic de... Și așa a fost situația, dar și de câte ori venea mama, mă, și acum când mă duc acasă, mă ia, mă pipăie, mă așa, și merg în cameră și plâng sau... E greu, nu e ușor, pentru că mama nu are doar problema aceasta, iar tatălui meu acum deja e mai în vârstă. Era diferență de vârstă? Există o diferență de vârstă mare între ei? 7 ani, nu e chiar nu așa e mare. Da, dar... Mama, fiind nevăzătoare și tata deținea controlul în familie, la noi se deține control. Familia tatălui meu se deține controlul, sunt oameni foarte prompți. Așa e tradiția, în ghilimele, da. Da, chiar este. Au fost din familie, oameni inteligenți, oameni care au afaceri, oameni și așa a fost din familie. Tot timpul s-au certat pentru pământuri, pentru bogății, pentru chestii de genul. Da, și... Na. Dar chiar între mine și ei niciodată nu cred că a fost un te iubesc așa să mă ia în brațe să spună te iubesc. Nu a fost. Și am dus lipsă de iubirea asta. Nu ți-a zis niciodată? Niciodată, dar... Dar vreun cuvânt frumos? Măcar cât de cât ți-a zis? Iubirea mai diferit fiecare, dar tot timpul a vrut să mă protejeze cumva, dar nu a știut. Dar în loc să te protejeze, ți-a făcut rău prin violența asta. Îndepărtându-mă da. Și... Poate erai și tu un copil care își dorea și își manifesta astfel de dorință într-un anumit fel și poate de aceea voia să te și pună la punct. Da, dar nu eram copilul ăla să plec de acasă, să... Eu eram în clasa întâi și făceam sarmale cot la cot cu mama, găteam, făceam curățenie, mâncare. Eu n-am avut copilărie și probabil că de multe ori mai sunt copilăroasă în spate și am momente și momente și... La ce vârstă ai învățat să gătești? Oh, cred că... Sau ai fost nevoită să gătești, poate? Am fost nevoită și la noi bunica mea așa m-a învățat. Femeia trebuie să gătească, să fie o femeie în casă, gospodină în casă, doamnă pe stradă, nu mai zic cum un pat. Așa. Și să fie respectoasă. Așa m-am învățat. Asta e femeia. Și să lupte, să muncească, niciodată să nu depindă de bărbat.
a fost bunica din partea mamei sau din partea tatălui? A tatălui. Bunica era dură? Nu, bunica m-a iubea foarte mult. Tot timpul când merg. Ea a fost a doua mamă. Și a plecat și ea din viața mea tot când eram destul de tânără și tot timpul când merg acasă. Prima dată mă duc la mormânt la ea și apoi merg acasă. Adică nu chiar mereu, dar tot câți timpul. Câți ani aveai? Când a murit ea, aveam 15 ani. Și tot așa din cauza tatălui meu primise o bătaie, tot din cauza unor perechi de pantaloni. Și înainte de a muri și își dorea foarte mult să mă vadă și eram foarte supărată pe ea. Și nu am vrut să merg și nu am primit un telefon de dimineață că a plecat. Și și-a dorit cu câteva zile înainte, te rog, adu-mi acasă. Și așa am fost foarte răzvrătită pentru că bătăile pe care le luam erau. Da. Ea nu știa. Nu știa. Când erai plecată în străinătate, păstrai legătura cu mama ta într-un fel sau... Da, cu mama am păstrat mereu. Că bănuiesc că cu tatăl tău nu păstrai legătura în acea perioadă. Cu tata și acum sunt destul de rece, deși e foarte bolnav și încerc să, când merg acasă, să mă apropii cât mai mult de el și chiar uite, el și-a dormit, nu și-a dat seama, dar mi-a făcut foarte mult rău spunând acele chestii în emisiune, pentru că m-au perceput foarte greșit, pentru că și el a dat de înțeles chestia asta și de când am ieșit din competiție nici n-am fost acasă, pentru că nu mă reproșează de câte ori vorbesc la telefon și m-a depărtat foarte mult. Numai cu mama mai țin legătura. Da, și mi-aș dori, nu-mi doresc niciodată să mă vadă nimeni așa cum sunt eu. Am greșeli, greșesc, sunt un om, am momente când zâmbesc, când plâng, sunt om. Dar tatăl tău ce probleme de sănătate are? Are diabet și deja e posibil să-i tai un picior sau încep să se cangreneze piciorul stând. Și da, este foarte greu. Și acum sunt conștientă că viitorul lor depinde de mine. Adică dacă eu nu aș putea să fac ceva, probabil pe viitor. Deși avem familie. Tu ești sprijinul. Da, da. Și eu sunt sprijin pentru ai mei, cum și Jador este pentru ai lui. Am avut chestii în comun. Da, e o poveste foarte emoționantă de viață și când te-ai uita așa la o emisiune amoroasă în care oamenii își caută iubirea, nu te-ai gândit că în spate sunt niște povești foarte dure cum este viața ta. Sunt. Aici am spus poate că 10%, dar sunt momente și momente. De aceea de multe ori nu am vrut să tac decât să spun o vorbă la nervi și să doară. Pentru că nu doare poate că atât de mult pe persoana în cauză decât pe părinți. Tot timpul eu vedeam în spate ce ar zice părinții lui dacă eu l-aș face într-un fel. Sau aș pune niște acuzații nefondate pe adevăr, da? Pe un adevăr, pe o dovadă. E ușor să te amenințe. Păi e ușor și de tine să spun ceva, da? Dar e foarte simplu, da. E simplu să faci un rău. Oamenii tac și nu spun nimic. Credeți și de mine și la mine... Vin vești și informații despre majoritatea concurenților. Le spun la toți și pot confirma mulți. Nu mai scrieți, nu mă interesează. Nu este viața mea, este viața lor. Nu vreau să fac rău nimănui. Poate deși câteodată merită unei persoane care mi-au făcut rău la un moment dat, dar n-am să fac niciodată chestia asta, pentru că e ușor să faci un rău. În perioada în care tu ai fost plecată de acasă, tatăl tău a rămas normal în România cu mama ta. Da. Între ei au existat divergențe pentru că tu ai plecat? Da, au existat. Niciodată nu au fost mulțumiți. Adică el i-a reproșat mamei tale că poate a fost prea indulgentă cu tine și de aceea tu ți-ai permis luxul să pleci în străinătate? Nu, n-a fost un lux. A fost foarte greu când am plecat în străinătate pentru că am muncit ca și un câine. Pentru că eu nu știam ce înseamnă. Noi am fost ok, o vârstă îndelungată. Adică, din punct de vedere financiar, nu ne-a trebuit, nu duceam lipsă, fiind și singurul copil, deci... Dar la un moment dat nu s-a mai putut. Deci chiar eram în clasa 11-a. Care a fost momentul în care ai decis să pleci? Da, în momentul... Ce ți s-a întâmplat? Da, momentul oportun a fost când eram în vacanța de vară și vedeam că apăreau probleme despre viitorul meu, bani, era criza aceea, cred că nu mai știu exact. Și vedeam frământările din familie și am spus că vreau să plec. Și știam de un post de babysitter și m-am dus la români, mi-a fost foarte greu, mi-au promis ceva, de fapt am făcut altceva,
pe scurt, sclava lor. Am fost, lucram de luni până duminică. Nu știam. Ce făceai în casă? Curățenie, mâncare, stăteam cu 5 copii, aveam gemeni, cea mai mică avea 8 luni, cel mai mare 5 ani. Tu te-ai dus pentru un singur copil, nu? Nu, că... nu, nu. Sau... mi-au spus că sunt 5, dar trebuie doar să-l duc pe cel mare la școală, mă întorc înapoi și cam atât. Ei, când am ajuns acolo, de toți trebuia să am grijă, pe toți trebuia să îi hrănesc și așa mai departe. Da. Și a fost altfel, nu? Da, ușor, a fost o experiență. Da, am crescut, am făcut liceu, acolo am început facultate, acolo am făcut curs de marketing și management. Până la urmă a fost bine. Da, m-a ajutat greu. Dumnezeu, da, chiar am făcut bani foarte... m-a ajutat. Ai lucrat și acolo și ai mai lucrat și în altă parte? Adică în același timp? Sau faptul că locuiai la acea familie te-a ajutat apoi să continui studiile? Nu, acea familie singură m-am ajutat. Am plecat apoi și am lucrat într-o cafenea, după cafenea m-am dus într-un spital, am început la spital să lucrez într-un restaurant și apoi am crescut și am făcut și asistență medicală și am lucrat și în administrație pentru acel spital. Apoi am lucrat în același timp, lucram și pentru o agenție de recrutare de studenți și acolo am făcut bani, chiar am făcut bani. S-a făcut bani mulți, în 2 ani de zile am făcut. Și m-a ajutat Dumnezeu. Și te-ai întors în România? De ce n-ai rămas în Anglia? Era o țară cu mai multe posibilități. Am fost logodită și s-a rupt logodna. Și cu un englez? Nu, un român. Și atunci am intervenit, am zis că e mai bine să vin, să mă întorc acasă. După 7 ani de muncă, 8 ani de muncă, am zis că vreau, am nevoie să copilăresc, pentru că a trecut timpul pe lângă mine și n-am avut timp de nimic. Mă duceam de la 6 până la 12. Și erai și independentă, nu? Da, da. Ți se părea altfel. Și am zis că vreau să iau o pauză. Și am luat o pauză și chiar m-a prins bine, am încercat și în aviație, da, chiar am încercat mai multe. Ce-a spus mama ta în momentul în care te-ai întors în România și ai decis să rămâi aici? S-a bucurat foarte mult. Care a fost reacția ei? Mama s-a bucurat mereu, mama mereu se bucură când mă vede, când mă aude, mereu, și-a dorit să fiu acasă. Știu că sufăr, dar sunt mai aproape de casă, în cazul în care se întâmplă ceva, poate veni până la Cluj, nu mai ca și până în Londra. Da, s-a bucurat mult. E adevărat, uite, viața îți oferă foarte multe surprize. Da. O să-ți ofere și ție un bărbat special, sunt fer convinsă, da, și oamenii de acasă să știi că sunt de acord cu tine. Da. Și spun, deși părerile sunt împărțite, pentru că așa se întâmplă. Unii așa percep este. O poveste într-un fel, alții în alta. Eu mă bucur că ai avut aici încrederea asta în mine, să spui toate lucrurile aici la Wowbiz, pentru că... poate în emisiune acolo, în Turcia, n-ai avut posibilitatea să stai foarte mult și să accentuezi pe această poveste de viața ta extrem de impresionantă. Aș vrea poate să te văd aici în emisiune la noi cu mama ta. Doamne. Mi-ar plăcea, mi-ar face mare plăcere să văd și... să înțeleg oarecum dincolo de cuvintele tale ce se întâmplă aici. Deci, eu vă spun, eu aș vrea, dar cu părere de rău, sigur. Ai mei nici măcar televizor nu au, adică sunt atât de stricți. Nu, cât va fi cu tata, niciodată nu-i va da voie. Nici măcar nu-i dă voie să apară undeva, pentru că aș strica între ei și nu vreau să stric niciodată, dar poate așa în privat aș putea să... Da, bineînțeles. Da, dar a fost atât de strict cu mama ta de când s-a căsătorit? Adică n-a lăsat să meargă nicăieri? De ce am mai luat-o de soție până la urmă? Mama mea a acceptat. Mama a fost mult... Nu știu. Ei cred că s-au iubit. Între ei doi au existat divergențe, dar... Sentimente sunt și mai mult. Da, au fost momente când erau cât pe ce să se despartă, când discuții, dar au decis să rămână împreună, pentru că mama chiar l-a iubit și îl iubește și în continuare. Eu semăn cu mama aici. Aici semeni cu mama ta și meriți să ai, așa cum spuneam puțin mai devreme, un om frumos. Sunt ferm convinsă că o să-l găsești, da. Și o să fii fericită.
Te mai aștept aici. Sper că mulțumesc. Te-ai simțit bine da. La noi. Aș mai fi stat, dar colegele și prietenele tale ne fac semne că trebuie să ieși din competiție. Scuze, da. Le aștept și pe ele cu mare drag într-o ediție viitoare, să fim toate trei aici și să chiar. Vorbim despre puterea dragostei, pentru că toate au trecut prin acel show de televiziune și au fost foarte frumoase. Da. Și oamenii vor să le vadă și pe ele și pe tine să te revadă. Ai primit foarte multe mesaje astăzi, chiar mulțumesc. Și cereri în căsătorie. Oh. Așa că poate nu mai este nevoie să te întorci în Turcia pentru a-ți găsi iubirea. Da, da, Dumnezeu știe. Unde va fi, eu e bine primit, numai să fie sincer. Și așa să este. Avem acea conexiune. Aș vrea să te revăd în emisiune foarte fericită și da, fără lacrimi. Și eu am dat câteva lacrimi astăzi. N-am pentru că intenția mea astăzi. Nu, și eu sunt un om sensibil și noi, dincolo de televiziune, suntem oameni. Toți. Și îți mulțumesc încă o dată că ai fost astăzi alături de noi. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost în număr foarte mare astăzi alături de noi și vă aștept și zilele viitoare cu alți oameni speciali de la Puterea Dragostei, de la Exatlon sau din media din România, din showbiz-ul românesc. La mulțumim. Revedere și o seară cât mai frumoasă. Vă pupăm. La revedere.